Ne aflăm în cartierul Exercițiu din municipiul Pitești, unul dintre cele mai râvnite și căutate cartiere atunci când vine vorba de achiziția unui apartament. Și stau și mă gândesc, oare de ce? Știi ceva? Haideți să aflăm! Probabil pentru că aici avem piața agroalimentară Traian. Sau să fie pentru că avem 3 școli. Sau acces rapid la stație de autobuz și taxi. Sau pentru că avem o multitudine de farmacii, magazine de tot felul și sedii de bănci. Avem PCR, CEC, ING, BRD, Alfa Bank, Unicredit. Sper că n-am omis niciuna. Sunt toate în aceeași zonă. Sau pentru că avem acces rapid la 3 supermarketuri, adică Gem, Lidl al doilea, 3 Kaufland. Sau săli de fitness și sport. Să fie pentru magazinul lor Y de electronice cumva. Să fie pentru locurile de joacă și relaxare amenajate aici. Să fie pentru izvorul de apă. Perfect, la 40 de grade cât avem acum. Sau pentru proximitatea față de spitalul de pediatrie. Pentru că e la numai câteva minute de mers pe jos de zona pietonală ultracentrală. Da, știu ce zice, până acum v-am vândut numai gogoși. Adevăratul motiv pentru care lumea alege exercițiu este shawarma cu de toate! Știți ceva? Gata filmarea, am treabă! Dacă și tu ești unul dintre cei care caută un apartament în această zonă pe care să-l transforme în loc-shore-ul de suflet al familiei pentru următorul 5, 10, 15, 20 de ani, caută-mă, s-ar putea să am ceva bun de vânzare în portofoliu. Ciprian Neagu sunt, broker owner Razura Imobiliare, poți să mă suni direct la 0799 078 078.